Bun. Bună, Cristina, mă bucur să te văd. Ce mai faci, cum ești? Bună, Constantin. Sunt ok, sunt foarte bine, sunt din ce în ce mai bine. Ia spune tu la tine, ce temperatură este acum în zona în care ești tu? 30-35 de grade. Wow, ce Da. bine, ce bine de tine. Aici deja suntem în octombrie și deja este rece afară, a nins pe la munte, deja e frig, se simte frigul. Vreau să-mi pun haine groase pe mine și la tine să ia 35 de grade. De unde ne-am conectat acum? De unde ești tu, Cristina? Eu sunt în Valencia, în Da. Spania, da, la mare. Oh, ce frumos. Da, da, deci chiar e foarte plăcut din punctul ăsta de vedere. Și mă bucur că ne auzim și ne vedem. Da, aș vrea să oferim un pic de context persoanelor care o să urmărească acest video. Cine ești tu ca om, ca persoană? Cu ce te ocupi în acest moment, în prezent? Eu sunt terapeut, lucrez cu masajul bioenergoterapeutic FOHAU și cu biorezonanța magnetică pentru diagnosticarea dezechilibrelor în câmpul energetic al oamenilor și de mai nou cu masajul ayurvedic și cu partea de Ayurveda, datorită ție și școlii tale. Mă bucur tare mult că tu, ca terapeut, ai continuat să te dezvolți și continui să faci lucrul acesta. Este un aspect foarte important pentru orice terapeut, dacă ține la, să spunem așa, dacă ține mult la pacienții lui și vrea să le facă uh, cu adevărat bine și să-i ajute să aibă cât mai multe resurse și cât mai multe opțiuni de întrajutorare, să spunem așa. Dar hai aș vrea un pic să mergem la început. Care a fost profesia ta, să spunem, înainte să devii un terapeut sau întotdeauna ai făcut partea asta? Ce te-a motivat să începi un drum în zona de terapie? Nu, n-am făcut asta dintotdeauna, doar de câțiva ani încoace fac asta. Am fost un angajat, ca orice alt om din societate, dar mi-am dat seama, m-am confruntat cu probleme de sănătate și am început să caut alternative la medicina clasică, care să mă ajute pe mine să depășesc anumite probleme de sănătate, să mă înțeleg pe mine de ce am aceste probleme de sănătate și pas cu pas am descoperit că îmi place foarte mult latura asta a terapiilor alternative, Hmm? holistice, care tratează omul ca un întreg, pentru că nu suntem doar corpul acesta fizic, avem multe alte corpuri, mental, emoțional, energetic, spiritual. Și încet, încet am ajuns să practic eu, m-au ajutat pe mine terapiile alternative în echilibrarea mea, în reechilibrarea mea totală și încet, încet mi-am dat seama că mm, îmi plac. Parcă ar fi ca o vocație cumva. Ceva natural, ceva instinctiv, Ceva ceva natural. din interiorul tău. Deci, Exact. și tu ai intrat în domeniul acesta al terapiilor alternative, al terapiilor complementare, plecând de la tine. Tu ca om Exact. ai avut, Exact. ok, am Având avut, eu probleme de da, sănătate da, și încercând să știi cum se zice, cel mai bun medic ești tu. da. Practic fiecare suntem unici, chiar dacă suntem la fel, avem partea noastră unică și intuiția asta din interior cumva ne spune ce avem de făcut, doar că nu întotdeauna ascultăm sau nu suntem prezenți sau nu știm cum să o facem. Și aici intervine și m-a ajutat pe mine foarte, foarte mult cursul care l-am parcurs cu tine, pentru că am înțeles mult mai profund uh,
intuiția mea, persoana mea, în primul rând, cum reacțiile mele, de ce reacționez, când reacționez, și mai mult de atât, prin niște lucruri simple, care aplicate zi de zi, lucruri mărunte, chiar poți să-ți îmbunătățești viața, stilul de viață. Și chiar poți să ajungi la un echilibru, pentru că eu consider că, practic, echilibru în toate este cheia unei vieți fericite, împlinite. Da, asta așa este și mă bucur tare mult că ai avut propria ta experiență în a-ți urma intuiția și a-ți urma, să spunem așa, intuiția este medicul nostru, companionul nostru, cel care ne ajută să ne eliberăm și să ne vindecăm, să spunem așa, diferite probleme, poate să fie fizice sau blocaje mentale, emoționale, energetice. Um, și ai ajuns să lucrezi în domeniul acesta, plecând de la o situație de-a ta personală. Dar cum ai ajuns să intri tu în contact cu noi? Cum am ajuns să ne cunoaștem? Eram într-un moment în care mi-am dat seama că trebuie să-mi lărgesc cumva aria de servicii oferite clienților și mm, de ceva vreme am învățat să îmi ascult intuiția și în momentul în care am văzut pe Facebook un anunț cu un webinar pentru a-ți crește veniturile în domeniul acesta al terapiilor, am simțit, wow, este ceea ce caut. Cred că asta este ceea ce caut. Deci am simțit cumva din interior, deși văzusem multe alte webinarii gratuite la care pot să particip și de mindset, de diverse, pentru că astăzi asta este modalitatea de a ne face vizibili prin mediul online. Cu toate că am văzut multe, nu știu, ceva din interiorul meu a zis, ăsta este pentru mine. Deci asta este ceea ce eu în momentul ăsta caut. Așa că am intrat la acel webinar care mi-a plăcut, nu auzisem, nu știam de Ayurveda decât așa ca termen lingvistic, nu știam cu ce se ocupă, ce face, cum face, nimic, decât că auzeam acest termen și mi s-a părut foarte interesant și după webinar chiar am fost convinsă că, într-adevăr, mi-am ascultat intuiția încă o dată, mi-a demonstrat că dacă ești atent la ceea ce îți dorești și lansezi cumva în univers acea intenție, universul, prin nu știu cum, Îți dar îți răspunde. aduce oamenii, îți răspunde, îți aduce oamenii, îți aduce oportunitățile în cale, trebuie doar să fii atent. Da. Da. Așa, asta a fost primul contact cu școala voastră și mă felicit că am fost deschisă pentru că am învățat foarte multe. M-a ajutat pe mine, în primul rând, în Um, evoluția mea. plecând de la subiectul acesta în direcția aceasta, care au fost pentru tine momentele, să spunem așa, din punct de vedere al acestui program de 6 luni de zile de specializare în masajul ayurvedic în online, da? Deci avem poate persoane care sunt un pic mai sceptice. Ai putea să ne spui câteva aha-uri din punct de vedere al trăirilor și al realizărilor tale, așa, la această distanță, având aceste interacțiuni cu noi săptămânale, urmărind cursul, aplicând lucrurile de acolo, care sunt câteva din realizările tale și din aha-urile tale din punct de vedere al acestei cunoașteri și al cursului pe care tu l-ai aplicat și l-ai învățat? Da, deci, da, la început pot să spun că mi-a fost puțin frică. Am zis, măi, toți din cursul ăsta sunt acolo, sunt prezenți, sunt aproape. Și eu cum o să fac și ce o să fac?
Dar a fost așa chiar la început a fost chestia asta. Pe urmă, participând săptămânal online la tot ceea ce s-a predat, uh, pur și simplu distanța nici nu mai are, nu-și mai are rost. Adică uh, te poți conecta de ori, de unde, deci e foarte ușor, e foarte, nu știu, deci chiar nu am mai simțit deloc această distanță. Dimpotrivă, cu fiecare săptămână am simțit o apropiere de tine și de ceilalți colegi, din ce în ce mai. Deci s-a creat așa o comunitate încât chiar n-am simțit că sunt la distanță. Da, într-adevăr, pentru partea practică mi-a fost un pic mai greu la început, dar am urmărit videouri, adică sunt atât de bine gândite și făcute încât, efectiv, dacă îți dorești să reușești, chiar poți. Adică nu trebuie să fii neapărat fizic ca să poți să faci practica. Și urmărind videourile de la partea practică, de zeci de ori, pot să spun că, deci, efectiv, și când practic eu masajul pe cineva, parcă te văd, îmi imaginez cum faci tu mișcările și cumva parcă am face deodată, nu știu. Deci e așa un sentiment foarte plăcut și chiar se poate, deci chiar se poate. Se poate și la distanță. Da, da, asta așa este pentru că noi, înainte să începem toată partea aceasta în online, așa cum spuneam, noi deja am făcut în zona aceasta online să vedem ce se poate transmite. Pentru că altfel nu ar fi avut rost să avem această discuție, să avem, uh, uh, să venim către voi cu ceva ce propunem să-l facem, fără ca el să nu poată să fie făcut. De aceea am și mers în direcția aceasta și aș vrea să ne împărtășești un pic cum a fost experiența ta pentru tine când ți-ai pregătit tu propriul tău ulei de masaj ayurvedic. Da, da, a fost o experiență, într-adevăr. Um, mi-a plăcut, mi-a plăcut acolo, parcă eram un alchimist. Da, și în momentul în care încep să fiarm acolo toate ingredientele și emană așa un miros cu toate plantele, cu toate semințele acolo. Da, deci chiar a fost o experiență. Îmi place de-a drept, îmi place să pregătesc uleiul. Da, și în momentul în care îl aplic și le povestesc clienților, cum îl fac eu, toți rămân așa foarte surprinși. Se așteaptă obișnuit sau nu știu, deci se așteaptă să fie un ulei pur și simplu cumpărat din magazin și încălzit. Dar Mhm. când aud că eu îl fac și câte plante și semințe și ce pun acolo și cum, deci toți rămân atât de surprinși, plăcut surprinși și așa. Um, Încep să dea valoare acestui masaj. În momentul în care aud că tu ai făcut cu mâinile tale acel ulei, de-a dreptul încep să dea valoare masajului. Da. Până atunci, ar, parcă ar fi un pic sceptici, parcă, nu, chiar dacă le place că e Mhm. senzația uleiului cald, dar deci asta am observat eu. În momentul în care le spun cum fac eu uleiul, parcă este momentul ăla în care se deschid total ca o floare. Asta am simțit eu. Foarte frumos, Cristina. The oil makes its magic, adică Da, are partea lui da, magică uleiul acesta da, de da. funcționare. Și Absolut. dacă ar fi așa câteva feedback-uri din partea celor cu care ai lucrat tu pe partea aceasta de masaj ayurvedic, cu partea de ulei,
cum s-au simțit ei după sau dacă ai avut niște cazuri specifice, oamenii au venit cu o anumită problemă și după masajul ayurvedic au avut Da, acum, un proces de eu recuperare. fiind la început cu partea asta de masaj ayurvedic, nu am foarte multe experiențe, am 3 experiențe, dar fiecare a fost unică. Da, pentru că de la fiecare am primit un feedback care mi-a adus așa o împlinire personală, parcă mi-ar da lacrimile Am doar când mă înțeles. gândesc. Ai putea să-l împărtășești și cu noi, unul dintre ele măcar? Da, chiar toate 3. Ok. Deci, cu 3 doamne, prima mi-a spus că simte în momentul în care îi fac masaj, în momentul în care îi fac uh, partea de, cum să spun, când mergem pe meridian, pe întregul meridian, mișcările lungi, mi-a spus că parcă s-ar mișca ceva în ea, parcă simte cum energia din ea începe să curgă, începe să... Deci am fost foarte surprinsă. A doua mi-a spus în momentul în care am început să-i fac masajul la mâini, mi-a spus că uh, nu știu dacă poți să îți imaginezi tu câtă iubire poți să transmiți prin mâinile tale. Și am rămas la fel de surprinsă. Și a treia persoană pur și simplu nu a vrut să se mai ridice de pe pat. Mi-a zis, zice, wow, a trecut o oră și jumătate, nu pot să cred, dar nu vreau să plec, mai vreau să rămân. Da, deci toate 3 au fost așa 3 experiențe care mi-au dat o și mai mare încredere în mine, în masaj, în ceea ce fac, în ceea ce transmit. Și da, asta pot să spun că mă împlinește, sufletește extraordinar de mult. Pe lângă faptul că ți aduce un venit, dar îți dă așa o satisfacție sufletească care face cât toți banii de pe lume Da. nu pot să acopere. Da, Da, asta este, cred că, cel mai important aspect al zonei acestea terapeutice, pentru că terapeuții, practic, aceasta este energia care îi ajută pe ei să meargă mai departe și energia cu care se implică și fac lucrurile. Nu este ceva care depășește, să spunem așa, da, granița aceasta a limitărilor noastre, nu știu, materiale sau de concepte, lucruri care starea de bine și iubirea se simte, indiferent care ar fi limbajul ei, că este transmis exact, prin palme, că este exact, transmis prin ulei, că este transmis prin ambient, prin cuvinte bune, printr-un zâmbet, da? da. Și astea toate compun toate lucrurile acestea. Au fost, dacă ai putea să ne spui, fiind vorba despre partea aceasta la distanță, dacă sunt persoane care poate nu au încredere, nu știu cum să înceapă, ce să facă, dacă pentru ei, mulți spun că nu se poate învăța la distanță sau în online cursul de masaj ayurvedic. Tu ce părere ai despre asta? Eu am o vorbă. Dacă îți dorești ceva cu adevărat, găsești soluții. Dacă nu, găsești scuze. Deci, cel mai important lucru, să nu-ți pui bariere. În momentul în care ai pus bariere, nimic nu se poate întâmpla bun. Și se poate, deci chiar se poate. Se poate chiar foarte bine. Dacă îți dorești cu adevărat, categoric. Da. Da, sunt micile impedimente, într-adevăr, probabil știu eu, te izbești de
să nu-ți meargă internetul, să nu ai semnal bun, să nu... Dar inclusiv și partea asta este rezolvată de către școala voastră pentru că primești înregistrări săptămânal, primești înregistrarea, chiar dacă tu ai o problemă tehnică, să spun, într-o anumită zi sau în o anumită săptămână. Așa că chiar se poate, se poate și se poate face foarte ușor dacă ești deschis. Da, da, asta este foarte frumos de împărtășit din experiența ta în ideea în care tu ca terapeut ai mai practicat în afară de tehnicile de masaj sau în afară de masajul Fohau pe care îl știai și îl făceai dinainte. Aveai și alte tehnici pe care le cunoșteai din punct de vedere al masajului? Nu, Nu. nu, Deci, nu. practic, din punct de Și vedere... asta pot să spun că, într-un fel, cred că m-a ajutat. Pentru că atunci când înveți cumva de la zero ca un copil, înveți mult mai ușor, mult mai când ești obișnuit deja cu o anumită tehnică de masaj, cred că este un pic mai greu, pentru că ai tendința să tot aplici ceea ce știi, ceea ce cunoști deja. Și cred că pentru mine faptul că nu am știut și nu știu să fac alt tip de masaj, um, cred că m-a ajutat. Nici de cum nu m-a încurcat. Da. Și a fost ușor de aplicat ca Da, tehnică? da, da. Deci chiar a fost ușor. Da. Da, deci în momentul în care am urmărit videourile și am început să aplic eu, categoric, la început am fost puțin stângace, dar uh, o dată de două ori, dacă faci, deja încep să simți, încep să, da, încep să faci, zic eu, cum trebuie să fie. Te uiți la video de câte ori ai nevoie. Da. Unii învață mai repede, alții, fiecare are ritmul lui. Dar, și da, trebuie să recunosc că am avut la anumite părți care a necesitat vizionarea de mai multe ori față de alte părți. Dar asta nu m-a împiedicat să continui. Adică, dacă te uiți de câte ori ai nevoie, până la urmă tot înveți. Adică nu este ceva, orice se învață. Orice se Orice se învață. Și în da. procesul acesta crezi că te-a ajutat și partea aceasta de mentorat pe care am oferit-o săptămânală? Ți-ar fi fost mai ușor dacă luai videourile respective înregistrate și tu le practicai singură, fără să ai un contact cu noi Nu, de-a lungul categoric. procesului? Categoric, categoric. Aceste întâlniri de mentorat sunt cireașa de pe tort. Adică uh, e foarte important în momentul în care ești în proces de învățare, este foarte important ca să ai alături mentorii în permanență care să te îndrume, care să poți în momentul în care te izbești de anumite probleme sau te gândești oare fac bine, oare nu fac bine, și în momentul în care ai această susținere săptămânală, mi se pare ceva fantastic. Adică chiar ai certitudinea și ai posibilitatea să întrebi, ca să ai această certitudine că da, mergi pas cu pas, mergi pe calea cea bună. Adică mi se pare foarte important și foarte, foarte benefice ședințele de mentorat. Pentru că acolo fiecare are posibilitatea să își corecteze sau să înțeleagă sau să întrebe dacă a înțeles bine un anumit lucru sau o anumită manevră sau deci Sau un e anumit foarte principiu? Sau un anumit exact, principiu exact. de aplicare în viață, spre exemplu,
ai putea să ne oferi, nu știu, din realizările tale, ce impact au avut aceste principii de Ayurveda, de care ai spus că nu știai decât la nivel de cuvânt, poate Ayurveda, dar nu știai despre sistemul Ayurveda. Ce impact au avut aceste principii în viața ta, ca persoană? Aici mă refer pentru tine ca terapeut, pentru că ai început în direcția aceasta tot din dorința de a te ajuta pe tine. Cum te-a ajutat pe tine aceste principii? Cum te-au ajutat pe tine aceste principii de Ayurveda în viața ta? Poate ce transformări au adus pentru tine, pentru cei din jurul tău, cu cine ai mai lucrat? Uh, Da, deci pentru mine, în primul rând, pentru mine, uh, am înțeles, datorită faptului că am înțeles aceste trei energii, aceste trei dosha cu care fiecare ne naștem, uh, am înțeles care este energia mea primordială, cu care eu m-am născut, care este personalitatea mea din punctul ăsta de vedere și am înțeles cum ele sunt influențate, cum ele sunt într-o continuă mișcare și mai mult de atât, că sunt influențate de foarte mulți factori. Lucruri la care de multe ori facem anumite lucruri intuitiv, dar în momentul în care înțelegi și te înțelegi pe tine cum funcționezi și ce te dezechilibrează și ce te poate reechilibra, pentru mine asta este ceva fantastic, pentru că în fiecare moment suntem bombardați din toate părțile de tot felul de, știu eu, um, um, dezechilibre, ceva ce ne dezechilibrează, fie mental, fie emoțional, fie fizic. Și atunci e foarte important ca tu, în momentul în care te cunoști, să știi ce să faci, ce să aplici. Eu, personal, fiind o persoană CAFA, prima mea energie și cea mai mare este CAFA, primul lucru care l-am implementat, să zic așa, a fost făcutul mișcării, a sportului, dimineața. Am înțeles că este mult mai benefic și, într-adevăr, m-a ajutat extraordinar pentru că eu îl făceam seara, după masa spre seară. Și în momentul în care am schimbat doar acest mic lucru în rutina mea zilnică, m-a ajutat enorm. M-a ajutat enorm pentru a-mi reechilibra cafa și pentru a începe în fiecare zi cu energie. Pentru că o cafa întotdeauna se trezește târziu și obosită și cu lene și așa. Dar schimbând doar acest obicei, s-au schimbat foarte multe zi de zi. Vezi că câteodată noi avem impresia că ca să obținem o schimbare, o transformare în viața noastră, avem de, nu știu, nevoie de nu știu ce lucruri foarte complexe. Dar, uite, doar un mic detaliu de genul Da. acesta, un mic detaliu de genul acesta, cum poate să schimbe viața ta personală. În primul rând ca terapeut, dar gândește-te la pacienții tăi, cei care vin și își cer ajutorul, cei cu care lucrezi tu mai departe. Exact. Consider că a adus o plus valoare din punct de vedere al investiției tale în acest program. Care au fost așteptările tale din punct de vedere al rezultatului final, a ceea ce ai obținut la finalul programului? Da, categoric. La început, uh, cum am spus, eram doar cumva setată sau, mă rog, în dorința mea să-mi lărgesc aria de servicii. Dar când am terminat cursul, am realizat că am primit mult mai multe decât mă așteptam.
Deci am primit în primul rând uh, această cunoaștere a mea personală, cunoașterea cum funcționează aceste energii și categoric, înțelegând lucrurile astea, pot să recomand și clienților mei foarte multe, foarte multe lucruri mărunte care să poată să-i ajute toată viața, la urma urmei. Pentru că în momentul în care te înțelegi cum funcționezi, cum faci lucrurile, de ce le faci și ce e bine să faci pentru ca să te ajuți, asta ajută enorm. Ajută enorm. Și categoric, omul când simte că l-ai ajutat, te răsplătește. Adică răsplata vine. Vine. Și categoric, inclusiv câștigurile financiare, sunt pe măsură. Adică pot să spun la început că cumva nu credeam că într-adevăr poți să-ți crești veniturile cu 2000 de euro pe lună. Mi se părea așa un slogan doar. Dar pot să spun cu mâna pe inimă că da, deci poți să câștigi 2000 de euro pe lună relativ ușor. Dacă ai parcurs acest program și dacă l-ai înțeles și dacă aplici ceea ce ai învățat. Mulțumim frumos, Cristina, și mă bucur tare mult că ne-ai oferit din timpul tău și din experiența ta să putem să... Sunt sigur că cei care o să urmărească această înregistrare, la rândul lor, o să-și răspundă ei la întrebările lor și o să inspire. Dar dacă ar fi o recomandare, ce recomandare ai, dacă ar fi să faci pentru cineva care ar fi la început și ar vrea să ia o decizie în direcția respectivă, dacă să facă un curs de specializare în masajul ayurvedic alături de noi sau nu. Da, categoric. Acum fiecare are drumul său, dar dacă dorește să meargă în partea asta, să se dezvolte în partea asta ca terapeut, uh, eu zic că este obligatoriu să facă, să facă un curs de Ayurveda pentru că va da extraordinar de multă valoare tuturor lui, în primul rând, și celor din jurul lui, celor dragi, categoric. Va da o valoare inestimabilă. Mulțumim frumos, Cristina. Știu că urmează să ai o pacientă acum la tine în cabinet, așa că îți urăm mult succes acolo. Abia așteptăm să auzim feedback-ul ei și să ne împărtășești și nouă din energia pe care o primești în urma terapiilor pe care le faci cu pacienții tăi. Și așa cum spuneam, mă bucur tare mult că am avut ocazia să avem această întâlnire. Îți urez mult succes din punct de vedere al terapiei și al drumului pe care mergi în continuare și la cât mai mulți, să spunem așa, pacienți sănătoși, fericiți, care să îți treacă pragul și să-ți iasă pragul fericiți în urma terapiilor. Mulțumesc, eu vă mulțumesc mult de tot. Doamne ajută! Doamne ajută numai.